Hello fraților și bine v-am găsit la un nou episod și o nouă serie, doar că aceasta este seria de Take It. Din 2015, da, Da, sunt alături de Devi și de Scuz femeilor. și că de Devi, what the fuck, mă pomene. Am vrut să zic și eu, dar... Ce dracu s-au zis? Da, O, intra Devi. bă, mă, Hai știi, să tu prostii. da, sunt alături și de Răzvi și astăzi fiind... Pula, bă, ce răzi, auzi la el. Bă, măcar seria asta, frate! Măcar seria asta! Bă, ce dracu, la copii le placă jucăturile. Numai mie nu. Stai, what the fuck, de ce mi-arată mie video setting normal? Ești ceva șnuță? Avem timber. What? Avem timber. Adică? Pentru copaci. Pentru pom. Să dai odată la bază să cadă tot pomul. Acum nu știu, văd. Bă, eu mai încolo mult la bere, nu știu cum să vă zic. Nu, n-avem timber. Un topor, nu? Ce? Trebuia să fie spart cu un topor ca să fie timber. Ha, că fac și topor, dacă zice. Asta fac și eu acum. Da. Ai făcut crafting sau nu mai fac eu? Fă și tu. Eu pe meu l-am luat înapoi. Fuck you. Ce răcinis. Învățam cu ce dracu ai lemn. Și te-o blestemat, Devi? De ce? Te-o luat răceală? Păi, te vezi? Da. Blesteme. Să margă, să margă, să margă, să margă, să margă, să margă. Merge! Ală, tati! Dă-mă-ți linie. Da. Nică de măsline, mamă, dar o sări la sapling-uri din asta, cred că îmi fac fermă automată. Plantează-le! Normal că faci. Am găsit mere. Flori? De ce dracu am găsit un stack de mere? Mă întreb pe mine. De ce nu este tender pearl-uri? What? Am găsit tender pearl-uri și un stack de... Am să zic că de lemne. De mere. Cred că am găsit uraniu. Așa și sparge-l, dacă ai cu ce. Stai să... Eu fac lemn și ne facem o cocioabă. Întrebare, uraniu cu ce să spargem? Poți să sparg Ce să mănâncă? Cu ce să mănâncă? Dar cu ce să sparge, pe bune? Cred că cu fier. Cred. Cu șer, piatră ha? nu cred, da, cu fier, mă! Cu fer mâncată, Auzi, cu fer! Da, Dacă se sparge cu piatră, păi, bolan maxim. Dacă. Da. Ciuciu. Brânza. 3 stacuri de lemne. 3 stacuri de lemne am curat. Tu ia și fă lemne acolo. Te ocupi tu de Eu mă duc să cocioabă. fac o cocioabă. Păi asta și ziceam și eu. Eu nu știu, eu stau cu tine. Ești murdar, nu stau cu tine. Să-ți faci casă din pământ. Poți să zic ceva ce eu i-am zis-o și lui Devi. De dulce? Nu, de acru. Ce-am găsit, mă? Stai. E mare și gros? Copper. Mă credeam că e mare și gros. Ce, tu te-ai băgat deja la minat? Aha. Stai un pic în video settings. Eram pe modi, what the fuck. Aici am fac casa. Ce-am fac casa? Să mă găsesc câteodată flori. Știi că pot să-mi dau TP, nu? Taci dracului. Asta să visez în continuare. Oh, perfect! Arată-le oamenilor ce nume am eu, nesimțitule. Știi ce? Tu fă casa tu acolo din lemn, că eu o economisesc mai puțin, că o fac din marble. Bă, ăsta ce? What the fuck? Te omoară, te lovește. Du-te, bă, ce bun am puteam să am dacă găseam ce credeam eu. I-am dat de pădure. Pădurea neagră.
Am dat de pădure. Hai să plățăm hornurile. Și am întrebat, pădurea neagră? Nu, hai albă. Băi, du-te, am găsit cristal sau ce e ăla? Și am găsit. De ce ăla? Ia, stai. Dar de ce dracu nu mi se Qua- sparg copacii cum vreau? Quartz crystal, what the fuck? Ce nu mi se sparg copacii cum vreau eu? Deoarece pentru că fiindcă. N-am mai avut. Pot să-mi dau? Nu pot. Ce să-ți dai? Să nu te prind că Sunt multe iteme de făcut. te taie calul. Dă-i times a day, primele 3, 9 și 4 acolo. De ce noapte? Da? Ha, că-ți dau, na. Ca să Dar nu... că am văzut un schelet. Nici am Dă-mă dat. sabie cum să-l omor. Trebuia să-ți faci. Hai că după aia arunc, promit. Te merge în diamant. Că pe aia sigur o arunc. Păi de-aia nici nu dau, știi? Că știu sigur că le arunci. Le vezi? Vezi că știi că le arunc? Îmi place, înveți repede. Așa aș termina și eu seria din prima, știi? Când fac un core acolo. Da, mai probabil faci tu corii, că-ți trebuie diamante pentru corii. Nu știu dacă întrebi diamante, ce? Serverul meu, îmi dau eu diamante. Băi, da, nu. Oh, friend, un waypoint, nu? Ce? Waypoint. Add waypoint. Căsuta. Căsuta? Suța. E căsuta? Ai, mă, du-te. What? Ia stai. Quartz dust. Du-te, mă, îmi dă și quartz dust. Păi, ce ca lumea. Ce bazat este ăsta, are deja quartz dust. Eu cum am făcut cu ceapă, ce dracu. Eu îmi fac... Eu fac una de-aia, 4 pe 4. Așa, scuzați că am pus un pic pauză. O să stau eu un pic ceva la editat ca să mai scot eu sunetele cele mai un pic mai retardate de pe fundal, care sunt destul de multe. Dar... În care s-au auzit Devi. Lasă-l pe Devi, că moara stricată, știi cum. N-ai zis retardate? Păi ca să scot sunetul ăla trebuie să-l scot pe Devi din existență. Ia zi, de unde atâta bucurie? Flori, nu vrei? Eu am făcut acasă. Da, în Coceabă. Și acum pe unde... Da. Pe unde am intrat eu în gaura asta? În ce ai intrat? În ce ai intrat, Flori? Nu găsesc intrarea aia din gaura asta. Din ce? Din gaură? Stai să fac niște torță ca să văd, frate. Dar eu știu cum să fac mai ușor chestiile. Unde am eu un cufăr? Chest. Fac. Răzvi? Oloi! Răzvi? Dă-mă linie. Da. Ce călcate ar trebui nu faci? Nimic. Stai acolo, time set curve, day. Mă mor cu zile, dar eu găsesc aici la timp din Măsadăr. Și cum este eu din gaura asta? Să mă, că mă scos după server. Că îmi bag bulanul dacă mă scos după server. Nici cu click dreapta nu merge, ce mă enervează faza Mă asta. scos după server, nu? Stai.
Nu, nu te-a scos. Cum că mi-a dat crash? Mm. Ok. Fucking crash. Îți zic ceva? Mm. Îmi bag pula! Hai, mă. Hai să minți. VB, mă, fain. VB, fain, bă. Ia. Hai că eu am un stack și 28 din Marvel Blicuri, cică. Da, blicuri. Grele englezele astea. Care? Bagă-ți-l pe română. Așa, o țără. O să facem așa niște schimbări. Pula, că nu mai ajung căștile. Stai așa, o țără. Ce mă fac cu tine, mă? Ce mă fac? Bun, tragem și ne jaluzelele. Drag, îți dau Eu- cu becul stâns. Eu nu știu ce mă pot face cu tine, că și în seria de Skyblock nu pot să scap de Andreea. De cine? Andreea! Hai, mă, frate, Ai. dacă nu ești pe Andreea, nu mai știi? Nu, cine e? E o Andreea, cumva? Da. Andreea, Andreea? Da, mă. Aia care... Eu mai știu. Dani era disperat după ea. Știu. Știi? Facem un crafting table. Facem un târnăcop. Bă, dacă mai... Ce-am după Da. ceatră, day, set, time, day. Da, mai dau mult time set day. Bă, Asta de-abia a doua noapte. ți ajunge? Nu m-am săturat încă. Acum era să zic de ce nu te-ai săturat. De ce m-am săturat? Tac. Trebuie să-mi fac o plantație. De nicotină. Ia. Am 26 tin ore, 8 iron și 20 de cupru. Trebuie să mă ți oprești prin modurile astea. Ai venit aici să testezi modurile, ce... Nu, dar Mamă! nu știu ce moduri și vreau să mă joc. Fuck Să ne jucăm pe aici. you! Mamă, dar ce frame drop-uri așa am câteodată. Vreau să văd cu ce ne jucăm pe aici. Ce ne distrăm. Cu Cu ce minereuri. facem femei goale, vreau să văd eu. What? Ce Ce? și șine. Ce? E silver. Aha. Bă, Pe mine mă Acum- depășește. Avem backpack cumva? what? Avem modul ăla cu backpack-uri? Nu mă întreba. Eu nu-l găsesc. Ok, deci găsesc de toate națiile. Deci de tătii, nu glumă. Da, nu avem backpack. Bă, eu trebuie să-mi fac deja un chest, că nu am la minereuri de mă satur. Ce? What? Ce ai zis tu acolo? Nici mi-am început mina. Eu minerez Marvel aici din măsatur și tu zici că eu nici nu ne-am început mina. De? Acum să săpăm piatră. Eu mă duc direct în jos. Mamă, ce m-aș ridica într-o lavă. O labă? Da, aia faci tu. Vedea. De ce stai eu cu becul stâns? E mai bine, Telefonul. că e mai natural pentru Neric. Unde dracu mi telefonul? Da. Unde dracu mi telefonul și mi-era lângă tastatură. Mm. Am dat de...
Poți da cumva pe U să văd la ce mă ajută asta? Și what Uite că pot, uite că pot. nu știu pe ce pușcă mea. Este dacă pun o torță Pot să aici. fac... șmecher! Șmen. Ce? Șmen dacă pot să fac chestii de astea. Da, pe niște chestii, pe niște cristale. Poți să-ți faci unelte din ele, văd că... Da? Și asta nu știu. Da. What the fuck? Dacă pe care pot să-l prăjesc? Da, ca să întâi chestii de... În fine. Da. Și Acum l-am nici spart cu tot de lemn. Ok, de ce e mai mult? Eu cred că o să trebuiască să ies din gaura asta. Din goană. Nu știu, eu deja pot să-mi fac un tornacop și o lopată. Din câte chestii am găsit până acum. Tu crezi că ai găsit mult? Tu crezi că ai găsit multe Am găsit diamant. Știi că ăla e tin, nu? La ce nivel ești? Nu, mi la stratul 8. A, dacă ești la stratul 8, da, ai șansă. Am găsit diamante. Da, am iron. Eu am 9 bucăți. Da, dar eu n-am tornacop de... Stai, nu de fier. Am tornacop de lemn. O, ruby, am găsit ruby. Da, dar tu n-ai tornacop de fier. Să-l iei. Și mare brânză să-mi fac doar că l-am. I-am arătat la Devi. I-am dat face-im, știi, și am arătat pachetul ăla. Și Devi era ceva de genul. What the fuck? Ce s-alea? Stai că iară trebuie să-mi fac un crafting Am dat table. iron. Eu mă satur aici din minerit. Deci eu mă satur aici din minerit și el face... Am dat iron! Fuck it. Știi că eu mă duc numai în jos, nu? Eu sunt într-un cave. Eu m-am dus numai în jos. Cu Și capul n-am putut înainte. să-mi iau diamantele. Te-ai dus numai în jos cu capul înainte. Eu acum prăjesc niște iron. Eu n-am putut să-mi iau diamantele. Și vreo 5, cred. Uite, alt iron. Eu acum, ți-am zis, eu vreau să îmi iau frumos rubiul. După aia Să facem Attack of the Blue Team. Hey, Attack of the Chishet. Îmi place modul ăla care te transformi în animale. Da, ăla îmi place. Oare e și aici? Cum era natura, cred, sau... Dar nu, ăla am omorât eu. Cât a fost pauza, am omorât eu un zombalău și nu se formă de zombalău. Am 3 rubii. Îți zic ceva? N-am dat de nimica. Cum adică? Adică eu n-am nimica din ce să-mi fac chestii. Eu ți-am zis, ți-am spus, mă? Ți-am spus că ăla nu-i... nu-i... diamond? Îi diamond, dar n-am cu ce să-l iau. Perfect, din cuarțul ăsta Hai mă, te mai încolo. Cât are ăsta? Quartz sword? Oloi! What the fuck? What? Ai, ce mă nervează. Oloi cu... ce bine, ce șmecher. Ți-ai luat diamondurile? Da. Hai, bun. Ce-am să zic? Ăsta câte emisii are? Nu știu. Eu n-am grețuri. Nu? Gata? Tu dezvirginat și gata, nu n-ai grețuri, n-ai nimica. Dar ce-s eu? Mică salut, Devi? Ce dracu, să aude câinile. Auzi ce l-a trăgat. N-are stres, băiat. Ba, eu
mineresc aici, na. Dar Eu nu nici nu văd știu, nimic, se dorm. dar eu nici nu știu ce o să fac cu atâta, înțelegi? Cu atâta tin. Că n-ai ce faci cu tinul, Ba Mario. da. Ce faci? Stai să-l caut, Tinu, să-l găsesc. În afară de găleți, de... Stai să văd. Dar nu, tin, cred... momie, Iron. sorry cum să faci circuite și chestii. Știu că te ajută la chestii multe. Da, uite, Creeper, poți să faci... Poți să Mamă. faci tin upgrade. Poți să faci brass ingot. Poți să faci o grămadă de chestii din el. Eu am mai Uite, găsit... Poți să faci battery, tin gear. Știi ce mă nervează pe mine? Chestii. Știi ce Da, mă nervează? botei. Ce? Pe mine mă Ce? nervează că mai confund ăsta cu părul cu goldul. Da, te uiți Oare așa. poți să faci ceva mai important cu cupărul, cu goldul decât în overall? Adică din lumea normală? Fără modul? Stai să văd. Am o senzație deodată că nu. Cam așa și eu. Nu știu ce am luat când dau pe U. Armură. Nu știu, poate poți să-ți faci, poate poți să-ți faci kilos de gold. Poate să faci kilos de Poți gold. să faci, poți să faci o chestie care e destul de scumpă, dar poți să faci. Poți să faci mai multe chestii. Poți să faci un filtru. Poți să faci computer. Da, computer de gold, da, n-ai ce. Poți să faci chunk loader. Numai nu știu dacă te ține pe tine calculatorul să ții și un chunk loader. Ăla cu chunk loader-ul ăla cu ce se mai mănâncă? Cu pâine, din câte știu eu. Hai că eu ies acum la suprafață. Credeam că ești ca... Tu acum ești după... Chunk loader-ul îți ține mai multe chunk-uri încărcate. De exemplu, tu acum mi se pare că ții vreo 3 chunk-uri, 4, cam așa, nu? Din câte știu eu, adică na. Cu ăla ții mai mult, ții vreo 7. Eu aveam mere la mine, dar nu mâncam, știi? Nu le vedeam Aveai cam... Apple, nu? Ce? Aveai Apple la tine. iPhone, ce aveai? iPad mini? Aveam mere la iPad mine. Dacă iPad mini. Așa. Eu fac full unelte din Ruby. Da, cât rubi ai călcat iar? 18. Cațu. Cât ai? 5. Hunderman, fugi! Gata, mi-a făcut full unelte. Fă-ți unelte. Eu oricum mai am eu acum am... Stai să fac zi, what the fuck. Bă, că nu văd nimica. Eu că nu văd nimica, dar pe oricum nu văd eu aici. Pe bune, Așa întoarce. Călcat iar schelet. Arz. Torțe. Eu am avut torțe de hăhă. Da, dar eu nu folosesc. Știi că mi se braci și eu nu prea folosesc torțe. Acum n-am văzut nimica. Nici eu nu prea am folosit. Dar nu știu de ce mi-apare o așa cu albastru, o linie albastră. E game rule. Ce, aia? Nu... De unde atâta bucurie? Zi, Flori, nu vrei? Da. Știi că vreau. Pe Devi nu-l vrei? Unde să-l vreau? Să-mi fac un sandwich. Care ar fi numai telefonul. Ei, fraților, cam aici
o să încheiem cu primul Ce deja, episod. păi nu am găsit nimic. Am găsit gold. Ok, poți să închizi. Cu primul, cam aici Închid odată. rămânem cu primul episod. Închide. Tu taci, mâncane lăpu. Așa. Hai că am găsit gold, poți să închizi liniștit. Aici rămânem cu primul episod și ne vedem data viitoare cu alte Nicotină. cu alte Droguri. dume nesărate de-a lui Răzvin. Cu altă nicotină, cu alte droguri, cu încheientul nouă. Am zis că sunt nesărate, doar că sunt piperate, dar în fine. De alea, nutline cu paprika. Bun, deci ne vedem data viitoare și bye bye!